Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom face review unui alt sistem de gaming. Pe nume Diaxa Lite Gaming. Și da, știu că am mai avut alte sisteme cu același nume, însă acesta este o altă versiune. O versiune cu AMD, atât în procesor cât și în placa grafică. Și anume, avem un procesor Ryzen 2500X și o placă grafică RX 580. Înainte de a arunca o privire asupra testelor sintetice, hai să vedem ce alte componente mai găsim înăuntru carcasei. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Cele două menționate mai devreme sunt montate pe placa de bază Gigabyte A320M V2, ce are chipset B350. Alături de acestea mai avem un stick ADATA XPG de 8 GB ce rulează la o frecvență de 3000 de MHz. Stocarea este făcută pe două medii, clasicul Barracuda de 1 TB și un SSD de 240 de la ADATA. Alimentarea componentelor este efectuată de o sursă Segotep de 620W, iar asamblarea lor a fost făcută într-o carcasă Segotep Halo ce dispune stoc de două ventilatoare iluminate cu roșu. Ei bine, am văzut ce avem în carcasă, hai să vedem cum s-a descurcat și în testele sintetice. În TimeSpy am avut 4208 puncte, avem în continuare, că nu au plecat nicăieri punctele. 4208 puncte pentru scorul general și 4291 de puncte pentru placa grafică. Hai să vedem și în Firestrike, 11.788 de puncte cu 14.527 de puncte pentru scorul plăcii grafice. Iar în final avem și Cinebench, testul pentru procesor, unde am scos 1893 de puncte multicore și un scor decent de 400 de puncte pentru single core. Totuși trebuie să menționez și faptul că acest procesor are 4 nuclee și 8 fire de execuție. Deși nu se descurcă atât de bine în single core precum un Intel, se descurcă extraordinar de bine pe aplicații ce folosesc multicore. Ei bine, prieteni, ne jucăm GTA 5 în momentul acesta. Toate setările sunt date pe high. Ia uite mă ce m-am împiedicat. Sau el s-a împiedicat de mine. Avem o performanță destul de bună în acest joc, între 70 și 80 de cadre pe secundă, cu spike-uri la 90, dar și drop-uri la 60 în unele zone. Depinde de cât de aglomerată este zona și de elementele care trebuie randate. Dar mi se pare o performanță foarte bună, temperaturile sunt mai mult decât decente, 70 în placa grafică și 59-60 în procesor. În schimb, dacă puteți observa, procentajul de utilizare al plăcii grafice este destul de mare, deci sarcina este preluată mai mult de placa grafică decât de procesor, deoarece acesta stă undeva între 50 și 70%. Dar nu-mi place mașina asta deloc, nu știu de ce am luat-o. Așa, hai să ne mai plimbăm pe aici prin oraș. Văd că această mașină este deja avariată. Îmi plac reflexiile, îmi plac texturile. Și sincer, dacă ești mai încăpățânat un pic, cred că poți să mai tragi un pic de setări și să le dai pe unele dintre ele pe very high, însă nu recomand pentru că este posibil să nu mai fie atât de stabil jocul și să ai dropuri mai mari sau freeze-uri. Din punctul acesta de vedere este mai mult decât jucabil, ai o experiență de gameplay foarte plăcută, neîntreruptă. Aproape uitasem, în cazul în care vreți să vedeți setările, imediat intru în Graphics, dau un click aici și să dau scroll rapid printre ele. Haideți să ne jucăm PUBG, după cum am spus mai devreme. Pentru început, hai să aruncăm o privire în setări. Mergem la grafic, full screen, full HD și o să dau scroll în jos ca să puteți să vedeți că totul este dat pe high, cu VSync, cu motion blur și sharpen dat disabled. Ne-am parașutat și în momentul acesta avem 90-100 de cadre pe secundă. După cum putem observa, ele scad cu cât mă apropii mai mult de pământ. Hai să fiu atent să văd unde aterizez. N-am fost atent să observ un jucător, dacă s-a parașutat și el prin zonă sau nu. Din nou, sarcina mai mare este preluată de placa grafică, stă aproape în 100%, în timp ce procesorul este între 20-30 cu picuri
la 40%. Jocul rulează foarte bine la aproape 100 de cadre pe secundă în momentul acesta. Hai să găsim o armă. Mă rog, discutabil. Chiar am găsit o armă, nu mă așteptam să găsesc atât de repede o armă. Îmi place cum se mișcă, îmi place cum se vede, îmi plac texturile și mai țineți minte când ne-am mai jucăm noi PUBG pe mediu? Sincer, nu-mi place deloc cum se vede jocul acesta pe mediu. În schimb, pe high se vede destul de bine. În ceea ce privește performanța jocului, eu sunt mulțumit, îmi place cum se mișcă. Chiar dacă se putea mai bine, este foarte bine pentru bugetul acesta. Sau mai bine spus, pentru prețul sistemului, dar și pentru placa grafică, deoarece acesta nu este de ultimă generație, să spunem așa. Nu o putem compara cu un RTX. A venit momentul să ne jucăm și Battlefield 5. În momentul acesta am dat totul pe high și nu este o experiență cât se poate de fluidă, deși jocul rulează pe high, rulează în 70 de grade cu placa grafică, 67 în procesor. Aproape 100% era procentajul de utilizare al plăcii grafice. Acest lucru se întâmplă în momentul în care ești afară și ești în mijlocul acțiunii, iar procesorul este undeva între 70 și 80%, 85%. Dar problema este următoarea, că eu am murit acum și că avem undeva între 40 și 50 de cadre pe secundă. Nu este o experiență rea din punctul meu de vedere. În schimb, dacă testăm totul pe mediu, ceea ce o să și fac imediat, o să avem ceva mai multe FPS-uri. Dar, în cazul în care ai vrea să te joci jocul acesta la single player, să te joci pentru poveste și să ai și un element vizual foarte calitativ, toate texturile arată foarte bine pe high. În schimb, rata de FPS-uri este destul de mică. Și ce am să fac acum, am să mă duc în setări, în Advanced, și o să dau automat aceste setări pe mediu, să vedem cum se descurcă. Experiența vizuală nu este foarte schimbată, deci nu este o diferență radicală între aceste două setări, însă, după cum puteți observa, avem între 50 și 60 de FPS-uri. Așadar, avem o experiență mai fluidă și, bineînțeles, în cazul în care ai un monitor cu refresh rate mare, acest joc nu o să aibă o performanță extraordinar de bună, decât dacă îl voi da pe low. Ia să vedem, dacă dăm options, arată bine, nu pot să zic nu. Nu mai este atât de realist, dar ce mi se pare ciudat este că avem exact aceeași rată de FPS-uri, între 50 și 60. În momentul acesta ne jucăm chemarea datoriei 4, sau mai bine spus Call of Duty 4. Ne jucăm cu setările date pe high și văd că se descurcă destul de bine. Chiar se descurcă destul de bine, avem undeva la 100 de FPS-uri. O armă drăguță. Îmi place. Am încercat să mă împușc, nu mi-a ieșit să mă împușc. Chiar n-am niciun talent la FPS-uri. Eu încerc, sincer vă spun, încerc să-mi dau toată silința. Dar e o șmecherie de care eu nu mă prind când vine vorba de shootere. Nu am viteza de reacție necesară. Așa, trecând peste acestea, placa grafică înstă în 100%, iar procesorul în 67-70%. Am văzut că avea la un moment dat procentajul de utilizare. Avem 110-112 cadre pe secundă. Nu pot să cred că am murit singur, pentru că nu am văzut că acolo e sârmă ghimpată și eu am sărit în sârmă ghimpată. Nu mă așteptam la asta. Dar e ceva ce nu-mi place mie la acest joc și este vorba de mecanica aceasta când fuge personajul tău. Nu știu, e prea sacadată, parcă nu e atât de realistă ca în celelalte jocuri. În schimb, texturile arată foarte bine, toate elementele arată bine date pe high. Performanța jocului este bună, nu este întreruptă, nu este sacadată.
Așadar, și în genul acesta de jocuri se descurcă foarte bine acest sistem. Mai departe ne jucăm Shadow of the Tomb Raider. Îmi place foarte mult acest joc, sau, mă rog, îmi place foarte mult povestea, chiar dacă este single player, îmi place foarte mult textura și îmi place foarte mult nivelul de detaliu cu care sunt animate fețele de oameni. Și bineînțeles îmi place și harta, felul în care este construită această lume. Îmi place mult de tot, n-am de ce să mint, nu pot să fiu cârcotaș, dar îmi place foarte mult și se descurcă destul de bine acest sistem. Avem 83 de grade în placa grafică cu 63 de grade în procesor. De asemenea, placa grafică este destul de solicitată și anume este utilizată în proporție de 99%, iar procesorul stă undeva pe la jumătate. O să dăm skip peste acea scenă, dar dacă te joci Shadow of the Tomb Raider, recomand să te uiți la fiecare scenă de genul acesta. De ce? Pentru că este un fel de film interactiv din punctul meu de vedere acest joc. Are câteva scene care sunt foarte cinematice, exact ca un film, și e ca și cum te-ai uitat la o animație 3D de scurtă sau lungă durată, depinde cum vrei. Ceva interactiv în care poți lua decizii și poți să și joci. E ca și cum ai juca un film 3D animat. Pe lângă acest lucru avem și o rată foarte bună de cadre pe secundă. Adică este pe medium, nu o să ai o experiență grafică sau o experiență vizuală extraordinar de bună, dar este mai mult decât decent. Și da, în cazul în care te joci pentru poveste, ai putea să te joci, bine mersi, și în 70, 80. Momentan avem între 60 și 70, am crescut la 80 de cadre pe secundă. Mai departe ne jucăm Apex Legends și înainte de a continua gameplay-ul, hai să ne uităm și în setări. Aveți aici setările afișate, mergem în modul full screen, rezoluție Full HD. Avem între 80 și 90 de cadre pe secundă, temperaturile sunt între 80, 80 și un pic de grade în placa grafică, iar în procesor avem 58 de grade, 60 de grade. Variază. Dar așa m-am înarmat și eu. Nu că ar conta foarte mult, dar hai să mergem mai departe. Văd că am prins 120 de cadre pe secundă, în jur de 120 de cadre pe secundă. Hai să ne dăm pe frânghia aceasta. Ce frumos se vede apa. Îmi place mai mult apa în acest joc decât în PUBG, sincer să fiu. Îmi place cum se mișcă, nu sacadează, nu avem absolut nicio problemă. Ceea ce era de așteptat la peste 70 de cadre pe secundă. Acum avem între 80 și 90. Foarte bine se mișcă jocul. Îmi plac texturile, nu sunt extraordinar de detaliate ca și atunci când ne-am fi jucat pe high, dar este satisfăcător din punctul meu de vedere. Este suficient ca să ai o experiență de gameplay fluidă și, bineînțeles, să nu te oftici că mori din cauza unui freeze. Anthem, cu toate setările date pe medium, se mișcă foarte bine și arată decent. Nu pot să spun că arată foarte bine. Nu prea îmi place apa, sincer să fiu. Nu mi se pare foarte realistă. Nici pe high nu mi se pare foarte realistă. În schimb, după cum puteți să observați, procesorul este ceva mai utilizat în acest joc, undeva între 60 și 70%, aproape de 80%. În schimb, placa grafică stă în 80 de grade, iar procesorul în 69. Și avem undeva între 50 și 60 de cadre pe secundă. Bineînțeles, în cazul în care vrei ceva mai multe FPS-uri, poți să mai scazi puține detalii, dar sincer nu e atât de deranjant. Nu mă deranjează că am 50-60 de FPS-uri, pentru că se mișcă decent. Adică eu personal pot să mă joc liniștit, fără să am sacadări. Pe mine asta mă interesează, poate să aibă și 40 de FPS-uri, atâta timp când nu sacadează și nu are dropuri mari, chiar nu-mi pasă. Asta vorbind din experiența de gamer casual, ceea ce e mult spus, mult spus în cazul meu. Ei bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip. Iar
Ceea ce am eu de spus despre acest sistem sunt cuvinte nu neapărat de laudă, dar trebuie să apreciez faptul că RX 580 încă se ține bine și este în stare să ruleze jocuri recente. Într-adevăr, la o rezoluție Full HD, cu detalii pe medium, unele pe high și combinații între aceste două setări. Dar trebuie să ținem cont că este o placă destul de veche, așadar nu o să poți să te aștepți să ai performanța chiar și unei plăci de buget mai noi de la Nvidia, care folosește o tehnologie mai nouă. Placa la care mă refer este un 1660. Diferența dintre cele două este că RX-ul are 8 GB RAM, în timp ce Nvidia are 6 GB RAM. Însă, după cum ați putut observa în ultimele 2-3 clipuri când am jucat la o rezoluție Full HD, după cum ați văzut, nu am reușit să ocup mai mult de 4-5 GB VRAM, dar avantajul unei plăci mai moderne este că beneficiezi și de o tehnologie mai modernă și de drivere ceva mai actualizate, pentru că știm cu toții că în momentul în care ai niște componente mai vechi care încă au suport, asta nu înseamnă neapărat că au foarte mult timp dedicat în dezvoltarea acelor drivere. În schimb, pentru plăcile noi și componentele noi, băieții stau și lucrează și fac drivere. Și acest lucru am văzut cu seria 1660, cu seria 1600, seria 9. La început nu avea o performanță foarte bună, dar după ceva timp a mai scăzut și prețul, băieții de la Nvidia au făcut și drivere ceva mai optimizate, iar performanța a crescut. Eu personal aș alege 1660 pentru un sistem de buget pentru că are o performanță satisfăcătoare la o rezoluție Full HD. În cazul în care sunt mai pretențios și aș vrea 2K și detalii pe Ultra și așa mai departe, mi-aș îndrepta atenția către seria RTX. Până data viitoare, nu uita să-ți dai cu părerea despre acest sistem în secțiunea de comentarii de mai jos și spune-mi, tu ce alege, RX 580 sau Nvidia 1660? De ce? Pentru că ambele plăci fac parte cam din aceeași categorie și se găsesc pe piață la momentul acesta cam la același preț. Dar tu ce alege și de ce alege? Lasă-mă să știu mai jos, scrie acolo.